Salutare toată lumea și bine m-am găsit aici alături de noi. L-avem pe Big Waza. Da, e fostul membru de pe noi 3 înainte să se restarteze mapa. Da. Stai să încep și eu filmarea. Zine ceva despre tine, ceva. Încep și eu filmarea după. Păi, mă Silvian. Ai avut și tu SMP, de ce l-ai închis, de ce ai vrut să intri nou în noi 3? Da, zi. Păi am 12 ani, mă numesc Silvian, sunt din orașul Făget, un orășel mai micuț, am un laptop decent, am avut și eu o serie de SMP, dar am închis-o fiindcă mi-am venit laptopul nou, cel de acum, și m-am blocat cu contul de pe gratiserver.nu și am schimbat mapa pe 1.8 ca prostul și după aceea am schimbat aia pe 1.7 și s-au pus toate itemele și s-au neha mapa. Și ce să mai zic despre mine? Canalul meu de YouTube este Budan for the Win. Să nu te faci. Deci lume, asta a fost și cu prezentarea lui. Deci pe el știți, oricum îl știați, membru vechi, mă scuzați, și ne auzim data viitoare. Bye, bye!